Ieri, duminica a pata din postul mare, a Sfântului Ioan Scăraru, am slujit liturghia împreună cu Părintele Daniel, iarăși fără credincioși. Biserica a fost tot cu ușa încuiată. Seara am făcut un tur prin presa bisericească, românească și grecească. În România se slujește respectându-se restricțiile, dar apar fel de fel de descurcăreli, unele chiar năstrușnice, lucru ce conferă situației o notă de nedorită ușurătate. Arhierei au slujit la catedralele lor, de obicei cu doi preoți și cu doi diaconi. Am văzut în jurul unui arhiereu și un sobor de 80 preoți și mai mulți diaconi. Nu am înțeles rostul unui sobor atât de generos într-o biserică goală. Să fi fost tot în gândul pe care l-am avut și noi, acela de a popula cât de cât biserica. Am fost și un arhiereu, am văzut și un arhiereu slujind singur, dumnezeiască liturghie, ieșind el însuși cu sfintele daruri. Cea mai provocatoare și greu de tălmăcit a fost imaginea unui arhiereu slujind într-un paraclis muzeu, înconjurat de manechini sau manechine îmbrăcate în costume populare. Cunoscându-l bine pe respectivul arhiereu, pot să merg cu gândul că a intenționat un fel de parodie, pamflet, adresată celor care au interzis prezența credincioșilor în biserică. La celălalt capăt, un alt arhiereu a săvârșit priveghere de toată noaptea, alăturându-se monahilor aghioriți. Vineri noaptea spre sâmbătă, toate mănăstirile din Sfântul Munte au săvârșit priveghere de toată noaptea cu rugăciuni pentru încetarea molimei. Am participat de multe ori la astfel de privegheri și îmi închipui ce va fi însemnat de data aceasta mobilizarea generală a tuturor mănăstirilor, schiturilor, chiliilor și puznicilor și adunarea lor într-un singur glas strigăt către Bunul Dumnezeu, cel închinat în treime, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, către Maica Domnului și către toți Sfinții. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Au chemat și mănăstirile din toată lumea și pe credincioși să se alăture după putință, fie prin privegheri de toată noaptea, fie prin rugăciuni stăruitoare. S-a recomandat citirea acatistului acoperământului Maicii Domnului și al Sfântului Haralambie, cele două făcând pomenire despre molimă și încetarea ei. Multe mănăstiri și mulți credincioși s-au alăturat. Cel mai emoționant lucru este întărirea rugăciunilor credincioșilor la casele lor, prin intermediul mijloacelor de socializare, demonizate de mulți dintre noi, între care adesea și eu mă număr, prin glasul unor duhovnici, monahi sau preoți de mir, s-a răspândit repede sfatul de a face în casă un mic colț de rugăciune, o bisericuță. Nu mă îndoiesc că în multe case și familii existau astfel de locuri speciale pentru rugăciune, dar acum s-au înmulțit și s-au activat acolo unde erau, dar nu funcționau cu rânduială și au apărut acolo unde nu erau încă. Au aflat acum credincioșii că e bine să aprindă puțină tămâie înainte de a face rugăciunea și să tămâieze toată casa. Să aprindă zilnic candela în casă, să facă rugăciunea la lumânare. Și-au făcut rost în casă de ceaslov, de psaltire, de aghiazmatar, de acatistier, de carte de rugăciuni. Au văzut mulți cât de bine este să se adune toată familia la o oră anume pentru rugăciune, seara de obicei sau seara și dimineața, să citească pe rând câte o rugăciune. Sau dacă nu se poate aduna toată familia, să facă cineva din casă rugăciune pentru toată casa. Mare câștig pentru casele și pentru sufletele credincioșilor. Slavă Domnului! Vor descoperi binecuvântarea și liniștea și sporul care vin asupra casei odată cu rugăciunea rânduită și stăruitoare. Vor descoperi de asemenea, atunci când vor veni la Sfânta Liturghie în biserică, când va vroi Dumnezeu, cât de mult a contribuit rugăciunea de acasă la trezirea sufletului, la lărgirea inimii și la sporirea credinței și a îndrăznelii către Dumnezeu. Vom vedea că într-adevăr ne lipsea rugăciunea de acasă. Nu eram familiarizați cu cărțile de rugăciuni, nu știam pe de rost altă rugăciune
în afară de Tatăl nostru, probabil. Acum am adăugat cuvinte cu adevărat, Împărate Ceresc, Doamne Stăpânul vieții mele și altele. Ne-am obișnuit să citim zilnic calendarul, să vedem sărbătorile și sfinții. Am intrat în ritmul vieții creștinești, cu posturile mari, cu cele două zile de post de peste săptămână. Și noi preoții trăim momente mângâietoare. Ne sună credincioșii și ne întreabă ce rugăciune sau ce rânduială să mai facem și noi, părinte, acum că stăm acasă, acum că e postul mare și că ne confruntăm cu amenințarea acestei molime. Le spun, citiți și voi rugăciunile de dimineață și de seară, din ceaslov sau din cartea de rugăciuni. Le facem pe acestea, părinte. Adăugați atunci, acum pentru postul mare, le spun, rugăciunea aceea scurtă, dar atot cuprinzătoare și fascinant de frumoasă, a Sfântului Efrem Sirul. Doamne și Stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei, al grijii de multe, al iubirii de stăpânire și al grăirii în deșert, nu mi-l da mie. Iar Duhul curăției, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-l mie slujii tale. Așa, Doamne, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele, să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Spune-ți-o și dimineața, și dimineața și seara, cu trei metanii mari, câte o metanie după fiecare paragraf, sau după rânduiala pe care o găsiți în cartea de rugăciuni. Dacă aveți râvnă, mai citiți seara din plânsurile Sfântului Efrem Sirul, plânsul din fiecare seară, plânsul de duminică, plânsul de luni și așa mai departe. Neîntrecute rugăciuni de cercetare și de mărturisire a sufletului în fața lui Dumnezeu și a propriei conștiințe, adevărate capodopere, mișcă și cel mai împietrit suflet, măcar odată să fi citit aceste plânsuri. Adăugați 100 sau 300 de Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul. E timpul să folosim metanierul pe care îl păstram sau să ne facem rost de unul. Această rugăciune este darul lui Dumnezeu pentru vremea noastră. Pomeniți cu ea pe păstorii bisericii, le spun, să ilumineze Dumnezeu, să cârmuiască bine biserica în vremurile acestea de răstriște. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește și luminează pe Părintele nostru Patriarh Daniel. Apoi pe cârmuitorii țării care sunt chemați să ia hotărâri vitale pentru noi toți. Doamne Iisuse Hristoase, mântuiește și luminează pe cârmuitorii țării noastre. Apoi pe medici și personalul medical. Doamne, mântuiește și ajută pe medici și personalul medical în lupta lor cu molima. Pomeniți pe cei bolnavi să le dea Dumnezeu sănătate. Pomeniți pe cei care au trecut la Domnul să îi odihnească Dumnezeu. Slavă Domnului că mulți părinți duhovnicești împărtășesc acum sfaturi. Referitor la rugăciune, aș reține sfatul părintelui Savatie Baștovoi, care îndemna cu acest prilej pe oameni să facă experiența rugăciunii adevărate, anume a întâlnirii în deplină singurătate și liniște cu Dumnezeu. După ce îi culți pe copii, spune dânsul, și după ce se liniștește casa, retrage-te singur, tu în fața lui Dumnezeu și vorbește cu El. Spune-i ce simți înăuntru tău, fără grabă, fără grijă că se deschide ușa și poate intră cineva. Subscriu întru totul, insistând asupra acestui aspect. Tu singur, față în față cu Dumnezeu. Atunci poți gusta rugăciunea cu adevărat. Acesta este cel mai important lucru pe care îl putem face acum, de acasă, de la noi, pentru situația în care ne aflăm. Fenomenul pare să depășească cu mult puterile oamenilor, dar cu siguranță nu și puterile bunului Dumnezeu. Gândește-te la cei în nevoi și fă milostenie. Nu te gândi și nu te îngriji de cei de departe, de aceea se îngrijesc cei de aproape ai lor. Privește în jurul tău, între vecini, între colegi și prieteni și unde simți că este nevoie, nu pregeta să vii în întâmpinare. Milostenia este semnul concret al sensibilității noastre față de semeni
și este tare bine plăcută lui Dumnezeu. Cea mai eficientă luptă împotriva crizei economice care urmează este milostenia. Cine dă milostenie, împrumută pe Dumnezeu și Dumnezeu întoarce împrumutul cu vârf. Am verificat de nenumărate ori acest lucru. Am spus toate acestea pentru a lua înseamnă și binefacerile unei astfel de situații. Mi-a plăcut mult cuvântul Părintei Iustin de la Oașa, care a circulat prin intermediul internetului, însuflețit ca de obicei și convingător. Părintele trecea în revistă și binefacerile care vin odată cu criza virusului buclucaș. Iubiți credincioși, striga, plin de entuziasm, ne vin românii înapoi în țară. Păi ăsta e lucru rău? E lucru bun, iubiți credincioși. Păi minune dumnezeiască, zicea. Nu credeam că se va întâmpla vreodată. Ne-am adunat în casă cu toții. E lucru rău, iubiți credincioși. Păi nu ne plângeam noi că nu ne vedem cu zilele soț și soție, părinți și copii. E foarte mult bine în toată încercarea aceasta grea. E bine nelimitat, zicea. Sigur că ne doare că alții suferă și că alții mor. Ne asumăm prețul acesta. Să trăim întoarcerea aceasta. E extraordinar. Nu mi te uita, dumneata, zicea părintele mustător, că nu mai poți merge la biserică. Uită-te că ți se transformă casa în biserică. Apucă-te și fă-ți rânduiala de slujbă acolo. Ai citit vreodată Biblia toată, cap-coadă? Acum e vremea. Nu sta. E vremea mântuirii. Sper că acest îndemn să fie ajuns la cât mai mulți oameni. Aseară la 8 am avut o frumoasă întâlnire cu parohia, segmentul mai tânăr, pe o platformă video, iarăși mult bârfitele tehnologii digitale. A fost multă bucurie. Ne-am auzit și ne-am văzut. La un moment dat erau peste 40. Ne-am văzut cei din București, dar și unii aflați departe, în alte țări sau în alte orașe. Am vorbit despre starea lucrurilor. Am rugat pe toți să-și expună opiniile pașnic și cu respect față de ceilalți. Acum se agită mult spiritele, să încercăm să fim liniștiți. Sunt percepții și înțelegeri diferite a ceea ce se întâmplă. Unii supralicitează dimensiunile răului, alții le subestimează, insinuând sau spunând deschis că ar fi vorba de manipulare și de exploatarea opiniei publice. Nu cred că este cazul să ne lăsăm purtați într-un război al opiniilor. Și în mine se dă o luptă lăuntrică, poate chiar mai multe. Pe de o parte simt că am făcut bine ca biserică, acceptând disciplinat toate restricțiile impuse de autoritatea de stat, inclusiv închiderea bisericilor, deși sunt unii credincioși care protestează, invocând argumente cu care personal nu sunt de acord, anume că potrivnicii bisericii exploatează momentul pentru a ataca biserica și credința. Pe de altă parte, simt frustrarea din ce în ce mai profundă că nu recurgem la instrumentele bisericești, sfințitoare, pentru a lupta împotriva molimei. Din acest punct de vedere, m-am înghiat mult inițiativa câtorva ierarhi de a ieși în procesiune cu icoane făcătoare de minuni și sfinte moaște. Cred și sper că aceste gesturi se vor înmulți. Dumnezeu ne va lumina. Și eu încerc să pun stabilă speculațiilor minții mele, să tac și să încerc a auzi sau a simți glasul Duhului Dumnezeu. În plus, mă consolez cu gândul că odată cu agravarea situației, să dea Dumnezeu să nu se întâmple, dar se tot anunță, preoții vor ieși și ei în prima linie, alăturându-se medicilor în lupta cu molima și venind cu armele lor specifice, cu Sfânta Cruce, cu aghiasma mare, cu Sfântul Maslu, cu tămâieri și cu rugăciuni speciale, cu Sfânta Împărtășanie și peste toate cu multă credință și îndrăzneală către bunul Dumnezeu.